Doamne ajută, frații mei, dragii mei, frați și surori de pretutindeni. Încă o zi minunată, mulțumesc Domnului pentru asta, vă salută al vostru frate luptător Dacul din Libertate. Ce frumos e să muncești și să trăiești într-o țară în care te distrezi muncind, nu muncești să mori. Liniște și pace, dragoste, armonie și iubire. Și să încheiem frumos cu steagul de luptă. Opa!